Hristos a înviat. E timpul pentru o scurtă recapitulare. Ultimele noastre lecții ne-au arătat cum trebuie să fie viața creștinului alături de semenii săi. Iubirea stă la baza relațiilor dintre oameni, fiind cea mai prețioasă poruncă lăsată de Mântuitorul. Așadar, viața alături de semeni trebuie să fie însoțită de iubire. Iubirea față de semeni se arată prin fapte. Oferim ajutorul nostru, suntem recunoscători binefăcătorilor, iertăm pe cei care ne supără, oferim și primim sfaturi. În viață ai nevoie de sfaturi și învățături pentru a trece mai ușor prin încercări. Ele te fac să devii mai înțelept. La un moment dat, ai nevoie de un ajutor din partea semenilor. Trebuie să-ți arăți recunoștința pentru sprijinul primit. Dumnezeu ne iartă greșelile și ne arată milă. La fel să facem și noi cu cei din jur. Chiar dacă ești copil, și tu poți fi de ajutor. Cu gesturi mici, poți veni în sprijinul orfanilor, bătrânilor, bolnavilor sau străinilor. Deoarece părinții sunt cei care îți oferă sfaturi, ajutor și iertare, învață rugăciunea următoare pentru a le fi recunoscători. Să ne întâlnim sănătoși data viitoare și nu uita, bine faci, bine găsești.